Suntem în săptămâna mare, mai sunt doar câteva clipe până la praznicul cel mare al Sfintelor Paști, Învierea Domnului Hristos. În fiecare an de această sărbătoare simțeam cu toții nevoia să mărturisim bucuria, pacea sufletească, gândul liniștit, toate izvorând din puterea cea dătătoare de lumină a Învierii Domnului Hristos. Anul acesta parcă ne este greu să insistăm asupra realității plină de lumină a Învierii Domnului Hristos, deși acesta este adevărul. În întunericul cel mai adânc strălucește lumina cea puternică și dătătoare de bucurie a Învierii Domnului Hristos. Anul acesta, zic, trăim un sentiment aparte. Panica, neliniștea, nedumerirea, confuzia, toate izvorând din molima cea aducătoare de moarte, își pune amprenta asupra gândului, asupra simțirii, asupra minții noastre. Preocuparea legată de viața celor dragi, de viața noastră, de ceea ce se va întâmpla peste câtva timp, cu depășirea acestor clipe, dar cu consecințele ei rămase în viața noastră și în viața lumii, iată gânduri care ne definesc mintea în aceste zile. Lipsa credincioșilor de la Sfintele Slujbe adaugă parcă în plus ceva cu totul special în sensul negativ al cuvântului, căci poporul lui Dumnezeu nu se mai poate întruni în cadrul firesc al sărbătorii legate de Sfintele Denii, de Joia cea Mare, de Prohod, de Noaptea Învierii Domnului Hristos. Suntem, cea mai mare parte a timpului, blocați în casele noastre. Trăim parcă același sentiment pe care îl trăiau ucenicii Domnului Hristos după răstignire și înainte de înviere, când stăteau închiși de frica iudeilor. Teama, deznădejdea, nedumerirea, îndoiala, toate au pus stăpânire pe ei. Și deodată, prin ușile încuiate, apare Domnul Hristos înviat. Ce le rostește? Le grăiește tuturor: pace vouă! Nu vă temeți! Eu sunt! Eu sunt învierea și viața. Cel care crede în mine, chiar dacă va muri, viu va fi. Acest lucru s-a împlinit în viața apostolilor imediat după înviere. Ne întrebăm, noi, stând mai mult închiși și separați unii de alții, vom avea parte de prezența Domnului Hristos în aceste zile, în viața noastră și în viața lumii? Cert este că Domnul nu mai intră la noi prin ușile încuiate. El așteaptă ca ușa să se deschidă. Iată, zice El, eu stau la ușă și bat. De va deschide cineva, eu voi intra la el și voi rămâne cu el și voi cina cu el și el va cina cu mine. Se va întâmpla oare și cu noi același lucru? Depinde de noi
de cei de lângă noi, de capacitatea noastră de a trăi pe de o parte o ambianță de iad, dar pe de altă parte, în interiorul și focul acestui iad coboară Domnul Hristos. Pentru că aceasta este învățătura Bisericii. Primul lucru săvârșit de Domnul Hristos după înviere a fost coborârea la iad, ca să anunțe și pe cei de acolo despre învierea sa și învierea lor în cele din urmă. Analizând situația din aceste zile, din aceste vremuri, suntem obligați să recunoaștem că ceea ce se întâmplă acum nu este un lucru nou. Molime, războaie, cutremure, unele mai mari, altele mai mici, decât clipa dificilă prin care trecem, toate au avut loc în istorie. Și oamenii s-au referit, s-au raportat la acestea împărțiți în două. Cei care n-au avut credință în Dumnezeu, cei care nu aveau legătură cu Dumnezeu, greutatea încercărilor i-a doborât. Aceleași încercări, uneori chiar mai grele, au apărut și în viața celor credincioși. Dar toată ispita, încercarea, durerea, molima, cu tremurul sau războiul, care s-au revărsat asupra oamenilor credincioși, aceștia au avut mai multă putere în a rămâne în picioare în fața acestor cutremurări. Uneori au căzut, că și ei purtători de trup erau, dar s-au ridicat. Au avut nădejdea ancorată în Dumnezeu și au depășit în cele din urmă cu bine, uneori chiar mai întăriți decât dacă n-ar fi trecut prin vremea de încercare. Noi, cei de astăzi, din ce categorie vom face parte? Din ce categorie facem parte? A celor care îl au pe Dumnezeu în viața lor sau a celor care nu l-au pe Dumnezeu ca fundament al existenței lor? Stând mai mult în casele noastre, în aceste zile suntem chemați să ne aflăm în stare de așteptare, ca lumina învierii să pătrundă în cele din urmă și în casele și în viețile noastre. Nu am avut în ultima perioadă posibilitatea, în calitate de creștin mirean, să fim la biserică. Am primit îndemnul a prelungi biserica parohială până în casele noastre. Uneori s-a reușit, alteori mai puțin. În aceste clipe înainte de Paști, în clipele legate de sărbătoarea Învierii și după, suntem chemați, iubiți credincioși, iubiți frați preoți, să transformăm casele noastre în altare ale Învierii, însă nu altare separate de altarul prin excelență, acolo unde se săvârșește dumnezeiasca liturghie. Avem nevoie de medic, avem nevoie de igienă, avem nevoie, cum spun medicii, de distanțare socială. Avem însă, odată cu acestea nevoie și cu atât mai multă nevoie de post și rugăciune. Avem nevoie de milostenie și de psaltire. Avem nevoie de Euharistie precedată de dumnezeiasca spovedanie. Chiar dacă acestea două din urmă pentru creștinii mireni nu sunt chiar la îndemână,
este poate momentul potrivit să luptăm pentru ele, să-l căutăm cu mai multă insistență pe preot. Și preotul găsește el, respectând rânduiala, cale prin care creștinul care dorește să se mărturisească, să împlinească acest lucru, creștinul care cu binecuvântarea preotului să se împărtășească cu Sfintele Taine, poate împlini acest lucru. Dumnezeu să ne aibă în paza Lui. Îngenunchierea noastră să nu înceteze, ca momentele de molimă să fie depășite cât mai devreme. Să ne întoarcem în firescul lucrurilor, să ne întoarcem în bisericile noastre, să ne întoarcem în mod firesc la locurile noastre de muncă, să ne îmbrățișăm unii pe alții, așa cum am făcut-o și până acum. Și poate, lipsa acestor lucruri ne-au ajutat să înțelegem importanța lor. Și când vom avea posibilitatea să le împlinim din nou, le vom împlini cu mai multă seriozitate, cu mai multă adâncime, cu mai mult gând la Dumnezeu, cu mai multă apropiere a unora față de alții. Lumina învierii să pătrundă în fiecare casă. Vestea învierii Domnului Hristos să ne cuprindă și să ne fundamenteze viața, știind că moartea nu are ultimul cuvânt pentru cel care îl are pe Dumnezeu în viața lui. Învierea este cuvântul de ordine. Învierea este realitatea care ne cuprinde în cele dintâi și în cele din urmă. Sărbătoare frumoasă, sărbătoare cu pace, sărbătoare cu gândul la Dumnezeu, sărbătoare cu gândul unii la alții. Hristos a înviat, adevărat a înviat Hristos. Sărbătoare sfântă și fericită, Doamne ajută!